avem o zi bună. Oamenii care au început să se schimbe profund, dar cu adevărat, care au început să vadă cum funcționează viața, omul, mintea, relațiile și jocurile dintre oameni, ajung să observe lucruri pe care altădată nu le vedeau. Încep să vadă minciuna, manipularea și să recunoască tiparele omului. Observă când cineva joacă un rol, când ascunde ceva și când încearcă să-și prezinte propria minciună ca și cum ar fi adevărul însuși. Și totuși, de multe ori trebuie să tacă și să observe până la capăt. Trebuie să pară că nu au văzut, trebuie să-și gestioneze reacția, trebuie uneori să zâmbească, deși știu foarte bine ce se întâmplă în interiorul celuilalt. Și aici apare partea grea, pentru că ignoranța îl protejează pe omul care încă nu vede. El merge mai ușor prin lume, fiindcă nu observă atâtea straturi, nu simte atâtea jocuri, nu prinde atâtea contradicții și nu poartă în el greutatea atâtor lucruri înțelese. El aude cuvintele și le interpretează mai ales prin ceea ce crede deja, prin ceea ce speră și prin ceea ce are nevoie să fie adevărat. De multe ori rămâne la povestea care îi se prezintă și nu observă ce se ascunde dincolo de ea. Nu prinde întotdeauna tonul, ezitarea, schimbarea expresiei sau contradicția dintre ceea ce spune omul și ceea ce face. Nu își dă seama nici când celălalt se minte pe el însuși și prin felul în care vorbește și îi prezintă o minciună ca fiind adevăr. Nu vede cum cineva se prezintă drept victimă, deși el a provocat întreaga situație. Nu vede cum cineva vorbește despre sinceritate în timp ce ascunde jumătate din adevăr. Nu vede cum cineva oferă ajutor doar pentru a obține mai târziu control, recunoștință sau supunere. Omul care nu vede toate acestea trăiește într-un fel mai ușor. Dar omul care a început să vadă nu mai poate reveni complet la vechiul sistem. La sistemul de gândire vechi nu se mai poate întoarce. Trebuie să știe că la început luciditatea poate deveni greu de purtat, fiindcă omul începe să observe adevărul din spatele oamenilor și al situațiilor, dar încă nu știe cum să gestioneze tot ceea ce vede și ceea ce simte. Dar pe măsură ce se schimbă, se transformă și învață să folosească ceea ce vede și ceea ce simte, claritatea nu-l mai apasă la fel. Dimpotrivă, începe să-l ajute să aleagă mai bine, să se protejeze și să nu mai intre în toate jocurile celorlalți. Omul poate să tacă în fața altora, poate să aleagă să nu reacționeze, poate să nu spună tot ce vede, poate chiar să și zâmbească și să continue discuția ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar în interiorul lui știe când cineva încearcă să-l manipuleze, știe când cineva încearcă să-l facă să se simte vinovat pentru ceva ce chiar acea persoană a provocat. Știe când este lăudat doar pentru ca celălalt să obțină ceva. Știe când îi se spune doar partea de poveste care îl avantajează pe celălalt. Știe când cineva se apropie de el, nu pentru ceea ce este, ci pentru ceea ce poate oferi. Iar problema nu este numai faptul că omul vede aceste lucruri. Problema este că trebuie să învețe ce să facă cu ceea ce vede. Greșeala multor oameni inteligenți, treziți, schimbați sau transformați este să creadă că dacă au înțeles jocul, atunci trebuie să demascheze omul imediat. Crede că dacă a văzut minciuna, trebuie să o spună pe loc. Dacă a observat manipularea, trebuie să o arate.
Dacă au recunoscut tiparul, trebuie să îi explice celuilalt cum funcționează. Dar faptul că omul a înțeles jocul nu înseamnă că trebuie să reacționeze la fiecare mișcare. Nu înseamnă că poate face orice. Nu înseamnă că trebuie să demonstreze permanent cât de bine vede. Înseamnă doar că observă ceea ce mulți alții încă nu observă. Vede manipularea, identifică minciuna, recunoaște tiparul și înțelege încotro se îndreaptă o anumită relație înainte ca lucrurile să devină evidente. Și nu poate reacționa la toate, nu poate arăta tot, nu se poate confrunta cu toată lumea. Nu poate să corecteze fiecare om care se minte pe el însuși și încearcă să-i mintă și pe ceilalți. Pentru că lumea nu îl răsplătește întotdeauna pe omul care vede prea mult. De multe ori lumea îl răsplătește pe cel care știe să se prefacă frumos, că nu a văzut nimic. Iar aici apare strategia. Inteligența fără strategie poate duce la izolare. Claritatea negestionată bine poate duce la oboseală interioară. Iar nevoia de a demonstra mereu adevărul poate transforma omul inteligent într-un om permanent tensionat, permanent pregătit să se apere și să-i corecteze pe ceilalți. Căci nu orice adevăr trebuie spus, nu orice luptă trebuie dusă, nu orice minciună trebuie demascată pe loc, nu orice om trebuie trezit cu forță. Căci uneori supraviețuirea înseamnă ca omul să zâmbească știind foarte bine ce se întâmplă și nu face acest lucru din slăbiciune, nu îl face din frică, nu îl face pentru că nu ar avea curajul să vorbească. Îl face din luciditate și din claritatea mentală. Fiindcă omul care înțelege jocul nu mai strigă la fiecare mișcare, nu mai sare la fiecare provocare și nu mai intră în fiecare conflict doar pentru a demonstra că are dreptate. El efectiv se așează tot timpul în poziția potrivită. Vede, tace când trebuie să tacă, vorbește când trebuie să vorbească, se retrage când trebuie să se retragă și acționează atunci când mișcarea este curată și necesară. Adevărata inteligență nu înseamnă ca omul să răspundă imediat la tot ceea ce observă. Uneori, adevărata inteligență înseamnă să lase pe celălalt să vorbească până la capăt și așa poate să vadă mult mai mult. Îl lasă să-și spună povestea, îl lasă să-și prezinte minciuna, îl lasă să creadă că nu i-a fost observate contradicțiile, îl lasă să creadă că a reușit să convingă și uneori trebuie spus direct. Omul inteligent, omul schimbat, omul transformat sau omul avansat face și pe prostul. Pentru că maestrul poate să facă pe prostul, dar prostul nu poate să facă pe maestru. Trebuie să știe să pară că nu a înțeles tot, trebuie să lase pe celălalt să creadă că are dreptate, că știe, că înțelege și că el controlează situația. Și nu pentru că omul inteligent ar fi mai slab, ci pentru că nu mai are nevoie să demonstreze ce vede. El știe foarte bine ce se află în spatele vorbelor celuilalt. Observă ce spune, cum spune, de ce spune și încotro încearcă să ducă discuția. Îl lasă să vorbească, îl lasă să se explice, îl lasă chiar să creadă că a reușit să-l păcălească, dar în tot acest timp, omul avansat observă. Iar după ce celălalt a terminat de vorbit, nu începe neapărat să se certe cu el. Nu încearcă întotdeauna să-i arate că l-a prins. Nu îi explică tot ce a văzut.
Pur și simplu alege. Alege dacă alege dacă se mai relaționează cu acel om sau nu. Alege dacă îi mai oferă acces la viața lui, alege dacă îi mai acordă încredere, alege dacă mai continue drumul alături de el sau se retrage fără scandal, fără explicații nesfârșite și fără lupte inutile. Iar cealaltă persoană poate să nu înțeleagă niciodată de ce planul ei nu a funcționat. Poate să nu înțeleagă de ce nu a reușit să-l prostească. Poate nu înțelege de ce omul nu a intrat în jocul ei. Poate nu înțelege de ce după o anumită discuție el a început să se îndepărteze. Pentru că omul lucid nu a simțit nevoia să-i demonstreze nimic. A văzut, a înțeles și a ales. Aceasta este una dintre cele mai mari diferențe dintre omul care doar pare inteligent și omul care este cu adevărat avansat. Omul care doar pare inteligent simte nevoia să arate tot ce știe. Corectează pe toată lumea, demască fiecare minciună, intră în fiecare luptă și vrea să aibă ultimul cuvânt. Omul lucid nu mai are nevoie de toate acestea. El știe că uneori tăcerea spune mai mult decât o confruntare. Știe că retragerea este mai puternică decât o ceartă. Știe că uneori cea mai bună apărare nu este să demonstreze că a văzut jocul, ci să refuze să mai participe la el. Pentru că adevărata putere nu este ca omul să-l facă pe celălalt să recunoască faptul că a mințit. Adevărata putere este să nu mai permită minciuni celuilalt să-i conducă viața. Căci adevărata inteligență nu este doar să știe, să vadă și să audă. Adevărata inteligență este să știe ce să facă cu ceea ce știe, cu ceea ce vede și cu ceea ce aude. Să știe când să vorbească, să știe când să tacă, să știe când să rămână, să știe mai ales și când să plece. Avem o zi bună!